vedeți să vadă să dea un like, să se aboneze, să apase pe clopoțel și atunci va fi corect. Deci abonați-vă neapărat pentru a mă urmări, ați fi din familia mea și da, bine mai și pe clopoțel pentru să aprinde tableta mea pentru a primi notificările când postez eu. Și like-ul mă apreciază și va crește canalul. Am 64 de abonați. Da, deja primesc mesaje după Huawei. Bine, tableta dumneavoastră se va închide în 30 de secunde. Bine, hai că o închid. Pa, pa!